de elevi au luat parte astăzi la un flash mob cu genericul "Viața contează, spune nu drogurilor", organizat în Piața Marii Adunări Naționale din Chișinău. Evenimentul face parte dintr-o campanie de prevenire a consumului de stupefiante în rândul copiilor și tinerilor. Inițiativa aparține Primăriei Chișinău. Elevii au pregătit mai multe activități de sensibilizare și informare. Drogurile dăunează grav sănătății și spate de au avut o viață mai frumoasă fără ele. Să nu consumăm droguri, să trăim fiecare clipă de viața noastră, să ne bucurăm de fiecare moment. Astăzi am venit la acest eveniment ca să susținem sănătatea, să încurajăm pe toți să aibă un mod sănătos de viață. Spunem nu drogurilor, deoarece deja sunt foarte extinse în țara noastră, dar noi nu promovăm așa ceva. Campania are ca obiectiv consolidarea parteneriatului dintre școală, familie, comunitate și instituțiile specializate pentru prevenirea consumului de substanțe nocive. Noi suntem astăzi aici cu 100 și ceva de copii, la care am încercat să le vorbim despre impactul drogurilor prin lecții, prin conferințe, prin foarte multe lucruri pe care le poate oferi școala, doar pentru a avea copii sănătoși, părinți sănătoși și un viitor luminos pentru noi toți. În Republica Moldova, consumul de droguri a luat amploare. Doar anul trecut, autoritățile aveau în evidență peste 12.200 de consumatori. În realitate, numărul celor dependenți este mult mai mare. În 2025 s-au descoperit peste 1.300 de infracțiuni legate de droguri. Hollywood